Oameni buni, astăzi suntem aici și ne jucăm un joc cu rechini. O să fie foarte șmecher. Bea așa nețe. Ia! Rechin! Nu! O să luăm. Ok. Uite, ăsta e. Mai uitați, oameni buni, câtă șmecherie. Ia pe aici. Chiar avem aici rechinii noștri. Nu mai m-am jucat, dar m-am jucat numai cu ăștia, dar primii. Iar avem de electric. Hai să luăm rechinul ăsta. Uite. Uite, buții. Ia vezi. Eu uite și pe ăsta, hai să luăm și pe ăsta. Șmecher. Ok, ăsta ce? Eu uite, bă, cu șmecherea asta. Ok, ăsta, what the fuck. Ok, cu ăsta jucăm, dar hai să-l upgradăm. Avem aici. Ne mai luăm încă un pic, jucăm, mai ne luăm încă unul. Avem frate la bani să ne săturăm. What? Ce se întâmplă? Ok, nu știu. Că pot să-mi pun mai mult, știa. Stai mă că mi-am cumpărat alea că și pe un alt telefon am chestii mai șmechere. Uite, trebuie să-mi cumpăr astea. Așa. Gata. Acum pot să-mi pun mai mulți. Deci. Pe doi, mai iau și pe ăsta. Mai iau și pe ăsta. Că arată șmecherul, punem și pe ăsta echipat. Și cred că mai pot să pun doi sau nu. Că o să fie ăsta. Nu, că nu pe ăsta. Așa, după aia să ne luăm ăsta. Așa. Luăm pe ăsta. Aici pe ăsta. Ce facem? Bă, ne luăm jetpack, bro. Jetpack. Ficii. Tichete? What? Ce face tichetele astea? Abaram. Ce mi-mi pasă? Mai avem rechină puternic aici. Putem să-i dăm agreba. Că n-am upgradat la max. What? Acolo arată 4. Uite, mai pot să-l upgradez. Ok, șmecher. Și la asta e 10. Și la asta e 10. Gata, am făcut atât de rămâns bestie. Ok. Rămân meci. Hello, dar cum se duce, voi vedeți? Ok, o să vedem ce face jetpack-ul ăsta. Bă, fucking bura. Ia, portat.
de la player. Portal unde m-a dus? Hai! Poate prea mare distrugere. Bă, frate! Bă, ce aici, bă? Bă, când sărim pe aici. Hai, frate, urcă! Hai, du-te în apă. Wow, unde fugi? Bă, wow, ma, ok, wow, bă, unde te duci? Ei, am merge ca în gândire. Nu te duci. Ei, duce aici. Uite, aici. Au, am dat capul. Mi-e furcă chestiile astea, frate, eu nu ce-am. Dar el de răspund asta. Am fost. Wow. Frate, nu să mă face ăla de bă. Bă! What the fuck? Unde mă duc? Bă! Mă teleportez. Bă, voi vedeți? What the fuck? Și de ce am rază ca la Godzilla? Ok, o să mă omor că n-ai cum să mori cu ăsta, bro. Chiar și la level 1 n-ai cum să mori. Ești mecher rău jocul. Oricum ne vedem pe alt episod. Da, alt episod. Uite-te, frate, ce-am găsit. Asta-i Godzilla. Godzilla, asta-i ăla din Stranger Things. Ia uite-l. Oricum ne vedem pe data viitoare la același joc ăsta. Dacă vreți, ziceți în comentarii dacă vreți să-l mai jucăm sau ce jocuri să mai jucăm, Roblox, Brawl Stars sau ăsta sau Car Parking.